3, 2, 1. Dance. Foarte frumos, ei sunt Doina Gorjului. Dacă vă plac 1, 2, 6, 6 cu textul Gorj. Data trecută a fost Firicel aici din Las Fierbinți. Am văzut momentul când a dansat și el cu voi. Acum n-am mai putut să vină să vă susține că e plecat, dar mi-a dat SMS și mi-a zis: băie Măruță, ce fac ai mei de la Doina Gorjului? Și am zis: băie Firicele, că sunt conduși de cei de la Cluj. Nu numai el, dar toți, toți de la Las Fierbinți au dat mesaj. Eu trebuie să fiu imparțial, domnul Porumbel. Sunt oltean, sunt gorjean, dar trebuie să fiu imparțial. Vă râd pe telefon că n-am dat niciun SMS. Aoleu, foarte n-am rău. Dat, pentru că vreau să fiu imparțial. Nevastă mea e de la Cluj, eu sunt de la Gorj, cam greu. Vezi cum faci, te lasă inima. Te lasă inima. Acum, nu, trebuie să voteze cei de acasă. Ei hotărăsc că cine să meargă mai departe, Doina Gorjului sau dansatorii de pe Someș. Acum, duelul ăsta, ansamblul a pornit efectiv ca o glumă la început, pentru că prima dată a venit Niculina Stoican cu ansamblul Maria Tănase și am zis: domnule, dacă ansamblul tău e cel mai tare, să vină toate ansamblurile din România. Și așa ușor au venit ansambluri, sunt ansambluri de neprofesioniști foarte și sunt ansambluri de profesioniști, cum sunteți voi și sunt cei de la Maria Tănase. Până la urmă e greu de echilibra balanța asta. Până la urmă câștigă toată lumea și în primul rând publicul, pentru că văd tradiții și obiceiuri românești. Eu cred că asta e cel mai important. Câștigă. Pentru că la urma urmei am văzut tradiții, am văzut obiceiuri frumoase și cred că asta contează. Nu au decât să vadă decât lucruri frumoase și puse
într-o lumină foarte bună de dumneavoastră la ProTV. Mulțumim mult de tot, de noi vrem să le arătăm. Ăsta este și sensul existenței noastre ca ansamblu. Să aducem în scenă mereu ceva nou, să aducem ceea ce străbunii aveau și sigur că da, se mândreau pe vremurile acelea, iar noi zic eu că o facem din plin, mai ales că întotdeauna ne străduim să fim la înălțimea celor care ne privesc, fiindcă dacă Măria sa publicul nu e cu noi, da, înseamnă că... Da, știți cum e toată povestea acum cu nu Măria sa publicul. Nu mă refer la voturi neapărat. Acum general, eu zic să lăsăm voturile noastră. Astea la o parte un pic, da. Și să ne bucurăm de faptul că arătăm tradiții și obiceiuri la emisiune și asta contează. Pentru că mai e încă o poveste, cum spuneam ceva mai la început, că trebuie să fim corect. E greu să concurenzi un ansamblu profesionist cu unul de amatori, foarte iar lumea de acasă să nu susțină oarecum, nu? Și pe cei care sunt mai la început de drum. Important e că se păstrează vii tradițiile românești. Cred că asta e tot ce contează. Exact. Mai ales că ansamblul ăsta are și foarte multe cupluri, foarte multe familii. Așa este. Așa este? Și unde-i soțul? Soțul este acolo. E cu dumneavoastră. Da. Dar sunt multe, multe cupluri aici, nu? Da, mai am colegii pe care tocmai ați văzut acolo în material. Ia uite. Și cam atât. Soț și soție. Aba, da, mai este un mă iertați, ei sunt cei mai nou. Da, cel mai nou cuplu? De un an de zile. De un an, unde e soția? Acasă, în maternitate, avem și un bebeluș. E însărcinată? Nu, a născut. 11 luni. Să vă trăiască. Că dacă nu era și soția aici, da. Mare, acum, se poți să-i transmiți un mesaj, zi așa, ia. Te iubesc mult, Iza, pe tine și pe bebelușul nostru. Bravo, bravo! De cât vine la ansamblu? De 12 ani. De? 12 ani. Mamă, 12 ani, păi la cât ai intrat la ansamblu? Că ai 20 de ani, cât ai? Nu, 31 am. Ai 31, mulți înainte. Mulțumesc. Și la ansamblu ai cunoscut-o pe soție? Da. Foarte, foarte frumos. Așadar, ei sunt Doina Gorjului, o parte s-au întors din Spania, nu? Aseară. Da. O parte au venit de la Târgu Jiu. Unde mergeți? Care e următoarea competiție? Unde mergeți? Păi nu mâine, poi mâine este 24 ianuarie și trebuie să sărbătorim Unirea. Și unde plecați? La Târgu Jiu, la noi acasă. La Târgu Jiu, dar zicea cineva de China? A, în vară, da? În mai, dacă nu iunie sau iulie, da. Nu știm exact perioada, pentru că sunt foarte multe acțiuni. Și plecați cu Doina Gorjului în China. Da. Foarte frumos. Păi stai să spun când... Ziceți, domnul Porumbel, dacă... În toamnă au fost în Vietnam. Eu n-am fost cu ei. În toamnă au fost în Vietnam. Și la fel zic eu că, după mesajele primite, au reprezentat cu mare cinste România acolo. Doamne, e foarte frumos, pentru că la urma urmei tradițiile acestea sunt cunoscute așa în toată lumea și asta este tot ce contează. Dacă vă plac cei de la Doina Gorjului, SMS la 1266. Dacă v-au plăcut dansatorii de pe Someș, 1266. Important e că îmi spunea ceva mai devreme, câștigă folclorul, nu? Întotdeauna. Foarte bine. Am revenit în direct și suntem, cred că, la cea mai frumoasă parte a emisiunii, când trebuie să gustăm din bunătățurile astea, fie că sunt oldenești, fie că sunt ardelenești. Așadar, Zimbrule, el este ajutorul meu, vă rog frumos să-l aplaudați, este un om care tot weekendul n-a mâncat nimic. Ți-ai luat negru că subțiază? Da. Sau pur și simplu ai slăbit, Zimbrule? Da, am slăbit ca un porc. Ai cum? Am slăbit ca un porc. Nu, bă, m-am îngrășat ca un porc. Nu, am slăbit ca un porc. Există vorba asta? Da. Ghilimele? Vezi că fiul meu tot ce vorbește acum cu mine e cu ghilimele. Așa că știi cu ghilimele? Da. Perfect, fii atent. Mergem să mâncăm! Doamne ajută! Doamne ajută, asta zic și eu. Avem aici gorjenii care au venit cu susținători și someșenii ardelenii cu susținători. Fii atent, haide să te duc un pic la mine acasă, da? Hai. Pentru că aici avem susținătorii Gorjului. Fii atent că prima dată începem, bă, băiatule, cu cartea și cultura, înțelegi? Corect. Bună ziua! Bună ziua tuturor! Aici îl avem alături de noi, fii atent, notează. Vicepreședintele Consiliului Județean, profesor Gheorghe Nichifor. Ai înțeles? A venit omul de mare clasă. Exact, și a venit omul cu ce crezi? Am venit cu o carte special pentru dumneavoastră, din Căschilerul, o legendă via Gorjului, un mare susținător al folclorului, al bisericii, al școlii, al culturii în general. Și eu vreau să răspund celor de acasă că dumneavoastră sunteți la bază istoric, nu? Da. Sunteți istoric și îi susțineți pe cei de la Doina Gorjului. Firește, domnului Cătălin Măruță, gorjean cu iubire față de meleagul natal, această incursiune în biografia lui Nenea din Căschileru, cu prețuirea conjudețenilor săi. Mulțumesc mult de tot. Să știți că eu întotdeauna am fost mândru și sunt mândru că sunt din Gorj, din Târgu Jiu. Iar aici este practic despre tot ce înseamnă Gorjul, nu? O legendă via Gorjului. Nu, despre ceea ce înseamnă numai din Căschileru. Doar el. Doar el, sigur că A fost și om politic, nu? A fost și om politic, om de cultură, cum vă spuneam, susținător al economiei județului. El este cel care a mers la Londra
cu câteva, să spunem, fosile de cărbune, deschizând mina de antracit de la Schela. El este cel care a susținut promovarea economică a Gorjului prin deschiderea schelelor de petrol. Notează asta, ia cartea, învață, mâine te ascult. Iată foarte multe lucruri. Când te duci în Gorj, o să afli tot ce înseamnă și Brâncuș, pentru că la Gorj avem Brâncuș, nu? Și încă una, Cătălin, despre Dincă Schileru. Dincă Schileru, care s-a cunoscut cu marile personalități ale vremii, mă refer la Carol I, la Mihail Cogălnicianu, la Ionel Brătianu. Dincă Schileru mergea tot timpul în Parlament, 19 ani a fost în Parlament, îmbrăcat în costumul național schileresc, cel pe care ce vremuri, ce vremuri! Și aici să vedem mai departe. Vezi, mă, că mergem cu cadoule, prima dată cultura, deci după aia avem mâncarea. Corect. Minal Mugea, vicepreședinte ai Consiliului Județean Gorj. Pentru că la Gorj se păstrează tradițiile, portul. Uite ce scriești, mă. V-am adus... Polovragi. Polovragi e locul extraordinar unde sunt unele dintre cele mai frumoase bâlciuri la Polovragi. Exact. Și nu numai atât, să știi că acolo e un primar extraordinar, Gheorghiță Iepure. Să fie, domne, să fie, dar cu bâlciu. Au și un ansamblu și nu e de neglijat o invitație aici. Gata, vă rugăm frumos, ansamblu de la Polovragi. Greta, să-l programăm! V-am mai adus și o carpetă lucrată de mână de la Tismana. Oltenii. Înțelesești, bă? Înțelesești, fii atent că vorbim moltenește. Și pentru că în material ați avut prezentarea cu Muzeul Arhitecturii Populare din Gorj. Foarte frumos. Și un album, să-l aveți... Despre curtișoara. Uite, băi, și în engleză, bă, băiatule. Și uite-te aici ce cărți frumoase, uite-te ce case frumoase în zona Olteniei. Foarte frumos! Promovăm tradițiile și meșteșugurile la nivelul județului Gorj. Foarte frumos! Mă bucur foarte tare pentru că arătăm lucruri frumoase din România, iar Gorjul chiar are cu ce să se laude, cum spuneam ceva mai devreme, cu operele lui Brâncuș, cu casa lui Brâncuș, cu Tudor Vladimirescu, cu Ecaterina Teodoroiu. Și cu Transalpina, desigur. Și cu Transalpina, una și dintre cele mai frumoase șosele, drumuri din lume. Și nu în ultimul rând, cu Doina Gorjului. Da, domnul Porumbel, m-ați zăpăcit că vorbește domnul Porumbel. Doamne, e ceva extraordinar, e în forță, domnul Porumbel. Și aveți aici, stați că ați venit și cu un soli și cu susținători. Salut, Cătăline, salut telespectatorii noștri. Am venit cu mare drag să susțin Doina Gorjului astăzi. Mulțumim frumos! Pentru că Gorju. Cătăline, domnul Târnăveanu, bă, băiatule, te uiți, da? Robert Târnăveanu. Cătăline și ei m-au susținut pe mine. Mă leagă o prietenie și o colaborare de peste 10 ani cu acest minunat ansamblu, cu domnul director, cu domnul Gheorghe Porumbel. Și n-am venit cu mâna goală. Astăzi nu cânt, dar să vezi cu cine am venit. Cu doamna Loga, am văzut-o și gătit. Cu doamna Loga, da. Celebră doamna Loga, mamă. Am venit, Cătăline, cu Nașa. Cei mai frumoși ciobani din România. Mă mândresc în nașii mei, celebra stână de pe Transalpina. Am venit împreună, familia Băbu, stâna, să susținem Gorjul. Ștefanu. Stâna Ștefanu de pe Transalpina. Ia să mâncăm. Toată lumea miroase-mă. Îi știe. Ce să mai miros că... Deci asta este o stână pe Transalpina. Stâna Ștefanu de pe Transalpina. Am venit cu Balmoș. Cu tocan de oaie. Doamne! Cu smântână fiartă. Las-o pe Nașa să prezinte. Doamne, cum e. Ia cu să vezi cum e. Așa mă aștepta mama când veneam eu de la facultate acasă cu balmoș de ăsta. Ia cu să. Cum e? Se întinde. Nu e cu pulițe la mine. Da, domnul Porumbel, că suntem și noi cu ale noastre. Ia uite, mamă, țăcuță, ia uite. Deci, uite-vă cum e în Oltenia, bă. Furculiță de lemn, înțelegi? Doamne, dar cum e balmoșul ăsta? Dar asta e, nu e balmoșul mai mult spre Ardeal în partea aia? Nu, se face și la Novace, orașul de sub munte. Noi suntem ciobani și veniți de la Sibiu. Dar vreau să vă întreb ceva. Da. Ăsta-i proaspăt, e fierbinte. Unde l-ați făcut? La ProTV! La ProTV! La ProTV! La ProTV! Am pus suflet în el și am venit. Serios, l-ați făcut în curte undeva aici? Da. Uite, bă, băiatule, bă, ia uite, ia. Gustă cum e balmoșul ăsta, îți dea Dumnezeu sănătate. N-ai mâncat tu niciodată așa ceva. Asta e Oltenia, ca să înțeleg. Ce faci, mă, mănânci mămăligă cu pâine? Inclusiv cu crăcănile. Acești oameni minunați au adus inclusiv crăcănile unde au făcut balmoșul și tocanul. Ne-a porumbel, lasă nebre, că ne doare... Dar tu vezi ce acolo, Stați și de acolo. Cu mamăligă.
Mămăliga, oh. Și cum se taie mămăliga în Oltenia? Coață. Oh. Coață. Mamă. Sau cu, uite aici. Avem ață. Stați că avem ața noastră. Te pregătiți, doamnă. Ia uitați aici, doamnă. Ai dentară, că e bună. Ia uite aici. Ia uite aici. Aici e făcuața de râs. Nu prea e ața de... Ia uite. Bravo. Cine e Oltea știe. Lasă, dă, pune cartea deoparte, că ne-am umplut de cultură. Pune acolo. Deci asta așa merge. Dea Dumnezeu sănătate, Doina Gorjului. Gorju, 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 Gorju. Ia. Ziceți, domnul Porumbel. Și sănătatea acestor oameni minunați. Să le dea Dumnezeu și familiilor și nepoților și neamurilor. Iată, Bărioara, Dede, soțul ei, băiatul lor, Bogdan, Nora. Și este și ăla micul pe aici, dar pare să că n-a vrut să vină. Domnul Porumbel, n-ați înrăt o emisiune la televiziune? Ia domnul Porumbel, un fel de prezentator. Doamna Loga, e senzațională chestia asta. Te rog frumos să vezi ce tocan am pregătit acolo. Stați un pic să-i dau la zimbru meu. Deci, Marioara este băcița noastră. Vezi, mă, de ce trebuie să mergi în Oltenia? Vezi cum e la Târgu Jiu, în Gorj, băi! Cel mai ospitalier oameni. Ce zici de tocan? Vino, vino cu acea, asta ce e? Tocan de oaie. Tocan. Ce-mi place mie. Tocană de oaie? Nu, nu tocană, tocan. Tocan. E diferență. Nu tocană. Asta... Asta n-are decât carne, carne. Stai că îmi promete să vorbească cine la păsat. Da. Vrea să începem și burgă. Grăsimea ce lasă din seul ei și fiert, așa cum știm noi. Deci asta e făcută la stână acolo, la dumneavoastră? E făcută aici, dar noi vara numai din ăsta servim la turiștii care trăie la stână, da. Suntem de 40-50 de ani acolo. La vară vă invităm. Ma. Să veniți să vedeți. Nu e deloc lipsit de interes faptul că și părinții lui Dede tot acolo și-au trăit viața la munte, la Ștefan. Băiatul meu, fiul meu, e botezat. Dați un pic că nu vă auziți. Botezat la stână, da? Trebuie microfon. E botezat. Când i-am făcut botez, la trei luni... Stați un pic să vorbim pe rând, că nu o să se audă i-am acasă. I-am făcut botez. Stați un pic. Da. Faceți liniște, că nu o să înțeleagă cei de acasă. Numai un pic. Ziceți acum, dumneavoastră. Noi, din Mostrămoș, părinții mei au stat la cabană, la cășeria din Ștefan, unde se făcea cașcaval pe timpuri. Și ne-am ținut tradiția, eu am ținut oi, de la vârsta de 14 ani. Am fost de mic copil sclugă, că n-am avut oi multe noi, dar părinții mei au lucrat la cașcaval. Și am ținut tradiția în continuare, s-au făcut copiii mari, s-au dus la școli. Băiatul meu e botezat la stână. Domne, foarte frumos. Da. Eu vreau să mă mut la stâna asta, dacă se poate o săptămână, că e senzațional. Cu mare drag vă primim. Doamne, trebuie să trec un pic și în partea aia la Someș. Doamne, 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 cum e! Zi cum e, mă! Mergi la Târgu Jiu? Tu ai văzut orașul ăla ce frumos e? Eu las unde m-am născut eu. De burduf. Târgu Jiu. Ai văzut? Ce ai văzut? De burduf, dacă vrei să ai văzut cum a dansat ansamblu în centru? No. Acolo e Târgu Jiu, foarte frumos. Așadar, un burdușel de brânză, o beșicuță de brânză, tot mămăligă caldă. Ia, cașcaval de la sână. Ia. Brânză de burduf, brânză de brânză burduf. De burduf. Deci, doamne, oameni buni, la noi totul deci, dacă e natural, nu ar e nimic putea să miroase, stai spre că dacă vorbim unul peste altul ne înțelegem. Deci dacă ar putea vorbi mâncarea asta prin televizor, ar fi ceva? Belea. Belea. Să faci rime. În aceeași doamnă, domnul vicepreședinte de la Consiliu, mă, vorbești frumos. Ar fi, cum ar fi mâncarea? Cum ar fi mâncarea? Gustoasă. Gustoasă, altă viață, altă treabă. Deci, doamnă, hai să vă spun ceva, vă dea Dumnezeu sănătate. Ține tu ce ăsta un pic. Ține un pic în brațe. Deci, balmoșul ăsta este ceva ce... Ia, mă. No. Să știți că este fără. Da. Hai, nu ți-e frică. Ia, că e cel trei. Dacă vrei să-l convăsești și exact ce ne trebuie. Ia uite, aveți. Ia uite ce ți-au adus. O palincă, ia uite ce ți-au adus acolo, uite. Doina Gorjului. Uite aici, pentru că mara noastră, Doina Gorjului. Doar mirosim azi. Buniți. Ce? Dă-i, te rog eu frumos, când poftește. Bre, când am mendă, lasă-mă cu gânavle, îi dau după aia la publicitate.
Bă, hai să mai luăm un pic este o cărniță de asta. De asta ce e? De oaie, a zis, nu? Oaie asta. Vă dea Dumnezeu sănătate. Deci, oameni buni, cam asta găsiți dacă veniți în Oltenia, la Târgu Jiu. Sau, iar... sau dacă se duc vara pe Transalpina. Asta este, ia, cum e. Zi, mă, cum e zi tu, cum e zi tu cu gura belea, plină, belea, zi. Belea, belea. Foarte gustos. Cum e? Belea. Puteți să gustați un pic de unt. Unt. Natural. Uite, mă, unt de la Târgu Jiu, mă. Înțelegi? Lasă, lasă că trecem și haideți că mergem un pic și în partea cealaltă, dar facem în felul următor. Ia balmoșul ăsta, îți mai dau două furculițe și împarte-te rog frumos la Someșeni ca să mănânce și ei din bunătățile astea oltenești. Dacă vă plac cei de la Doina Gorjului, SMS la 1266 cu textul Gorj!